Check this out. O nouă zi, un nou beat. Johnny Blaze, Lou Diamonds, Tony Stark. Yeah, necugetat. Ok. Ok, băiatul a început, m-a confuzat, asta este tot ce pot să spun, că nu m-am prins dacă trebuie să o dau sau să o iau. Știi cum e, uneori e grav, așa că nu m-am uitat necugetat, o să merg înainte, tehnologic, uită-te la mine că sunt acum fierbinte. Nu încerc să rezolv ce nu e de rezolvat, domeniul meu acum e destul de periculos, pragmatic, sunt absurd. Pun o lămâie în apă, asta vreau să spun că sunt mai mare sau uneori neproductiv. Sunt atât de confuz încă abia mă mai ridic regional. Isprava mea e destul de clară, mă duc după vizieră și mă uit iară. Reîmprospătat sau dar pe mit, uite potrivire acum. Dacă nu te prind să spun că sunt corectiv sau poate doar cu tine. Merg ca o bufniță și încă mă ține. Am o ramură de zi sau de tras. Uită-te la intelectualitatea mea pe care o pun în față. Uneori nu mese și așa că poate e grasă, unidimensional sau cum vrei să zici. Înlătura cum dubura asta îmi zici. Degetul mare poate este pus pe treabă. Brava, da, asta vreau acum să fac încă o dată. Geamandură sau numește-o cum vrei. Columbianul ăsta este din nou cu ai mei. Proporțional, merg direct sau indirect. Gramatica asta mă ajută acum să sun un pic suspect. Asta nu mie sau numește-o așa că nu te ameninți pe tine dacă nu-ți faci treaba. Descendent, mă iau de tine iară. Uite febra asta parcă mă bag în boală. Exagerat, zic că sunt cel mai bine cunoscut. Nu vreau acum decât dacă zic că băiatul ăsta s-ar putea să se pună cu mine. Da, o să-i dau una și o să plece în vine. Hei, nu te uita după beci, că am un cheeseburger acum pe care știu că ți-l dorești. Fac un zumet, este chiar așa. Încrederea în sine este mărită la nivel maxim. Da, dacă o ai acolo s-ar putea să-ți iasă, fiindcă nu o să mai ții cont decât părerea ta pe față. Și că nu o să te gândești dacă nu o să iasă din nou, că dacă o să iasă poate să faci o belea rău. Ei, așa că ascultă-mă pe mine, frate. Uită-te acum cum o dau cum pot, cum am învățat până acum așa. Știu că nu este cel mai strălucit în mod de a face hip-hop, da, dar cred că sună destul de bine. Da, nu mă prind acum că stau cu mine. Da, cred că o să închei așa. Dacă o să tot faci, o să-ți iasă ceva, yeah.